Data trecută am prezentat un filmuleț cu o IFART de 1.25x1 în vopsea originală, complet originală de la mama ei. Și am zis că dacă tot vi-am arătat-o pe aia, hai să vă arăt și o motocicletă de același tip, restaurată. Aici este vorba despre un MZ RT 1.25x2, an de fabricație 1957 și omul care a avut-o și-a dat chiar foarte multă silință să o restaureze corespunzător. Da, deci eu personal acum sunt iubitor de motociclete în vopsea originală sau un pic mai patinate, dar există situații în care nu se poate altfel decât să restaurezi. Dar trebuie să te gândești foarte bine dacă ai posibilitatea, know-how, resursele necesare și dacă într-adevăr reușești să faci cum trebuie. Restaurarea cred că a fost acum 12 ani. De atunci mai mult a stat motocicleta decât a funcționat. Dar ia uitați-vă. Uitați-vă cum este lucrat totul. Remarcabil pentru mine, inclusiv liniile de ornament sunt trase manual. Există încă oameni, din păcate nu mai sunt mulți, care au lucrat pe vremuri într-o fabrică de motociclete și au făcut așa ceva la viața lor și își mai câștigă niște bănuți în timpul pensiei acum. Omul și-a dat foarte multă silință, cum se vede. Puține lucruri nu sunt originale. Spre sfârșitul filmului o să vă explic care sunt alea. Da. Stopul. Da. După 1956 a fost cu bec de frână. Înainte erau fără. Deci e corect. Ar fi trebuit să fie o tobă cu capăt conic, dar s-a decis să pună o coadă de rândunică, care este mai mișto și din punctul meu de vedere, deci stă bine. Burdufele de la furcă, din 56 încolo au fost cu 15 inele. Se găsesc în replică, cele cu 9 nu se găsesc, nu se fac. Calitatea cromului este extraordinară. Roțile respițate, gențile vopsite și adăugată liniuță de ornament. Foarte frumos. Filtrul de aer mai mare e corect. Carburatorul e corect și robinetul de benzină. Arcul de cric, o chestie deosebită la MZ-urile de 1.25, funcționează prin comprimare, nu prin întindere. Am remarcat că piesele de aluminiu le-a vopsit într-un strat de bronz. Așa au fost și originale. N-am mai văzut la nimeni să respecte detaliul ăsta. Foarte fain. Da. Aprinderea a schimbat-o. Nu mai este aprinderea originală. Există o firmă din Cehia, foarte veche de altfel, care fac aprinderi electronice pentru tot felul de motociclete de epocă. Firma se numește Vape.
O aprindere din asta costă în jur de 300 de euro. O montezi pe motocicletă fără să se vadă. Componentele electronice sunt în cutiuța de aprindere, ascunse, nu se vede în exterior. Și la fel, dinamo este schimbat cu un magnetou. Avantajul este că pornesc foarte ușor, nu se dereglează niciodată. Pentru unii este mai bine așa. În jur de 300 de euro, pentru unele modele chiar 400, depinde. Dar fac cam pentru toate motoarele vechi și ce s-a găsit în estul Europei, chiar și pentru ijuri. Și se găsesc de cumpărat. Mezeurile, toate tipurile, iavele să nu mai vorbim. Și am văzut că chiar și pentru anumite modele franțuzești se oferă. Da, trebuie să țineți cont că dacă vă apucați să restaurați, trebuie să vă gândiți bine dacă o faceți. Câteodată este mai ieftin să cumperi una gata restaurată decât să investești tot timpul și să faci ca lumea. Trebuie să ai infrastructura necesară, trebuie să ai o firmă care cromează bine, trebuie să mergi la un vopsitor de calitate, trebuie să găsești pe cineva care știe să facă liniuțele, piesele care le cumperi, replicile, plus o căruță de timp. Dar se poate face, cum vedeți. Asta este foarte reușită. O motocicletă care se găsește chiar și în România, au fost foarte multe exportate. RDG-ul fiind pe atunci țară înfrățită cu România socialistă, au avut tratate economice. Românii au exportat încoace Arouri, Dacia, IMS-uri și RDG-știi au trimis în România motociclete, Trabanturi, Wartburg și așa mai departe. Cum am zis și în filmul anterior, recomand motocicleta, că este simplă, este foarte fiabilă, partea tehnică este ușor de înțeles, adică dacă ai o mobră, n-ai cum să nu te descurci și cu asta. Și se găsesc aproape toate piesele care ți le poți imagina. Scuze. Se găsesc noi de cumpărat, de exemplu, telescoapele de la Furci, gata, nou cromate. Se găsesc inelele de far. Se găsesc chiar și kilometraje noi nouțe. Kilometrajul ăsta este original, e corect, cu cadranul alb și cu inelul cromat schimbat. Bine, aproape tot este corect. Ce nu este corect? Niște nimicuri. Întrerupătorul de lumini e de la altceva, dar seamănă foarte bine, așa că poate fi lăsat. Bușonul pe vremuri n-a existat așa, trebuie să fie ceva mai nou, dar e cu cheiță. Poate fi lăsat, arată bine. Sticla de far este Hella, e de producție vestică, dar se potrivește la dimensiune și pentru ITP-ul este ok. Toate cauciucurile și gumele sunt schimbate, se găsesc nou de cumpărat, la fel și cauciucurile de pe șei, aici cu emblema IFA, e corect, chiar dacă e replică. Mai târziu au fost cu scrisul MV.
Claxonul arată ca originalul, dar este de la un mezeu mai nou. Dar poate fi lăsat, e ok. La claxoanele vechi nu erau papucei ăștia de legătură. Cablurile erau înșurubate. Portbagajul de spate nu este original făcut pentru meze. Este, cred eu, o firmă vestică, dar se potrivește foarte bine și este și practic. Și arată bine. Încă o dată, ce vreau să vă arăt, dat fiind faptul că aceste motociclete s-au vândut noi în România, în magazine pe timpul ăla, s-a produs, bineînțeles, și literatură în limba română. Toate informațiile necesare pentru întrebuințarea ei sunt în cărticica asta. E foarte faină. Introducerea asta e bestială. Da. Și chiar dacă nu se mai găsesc, sunt destul de rar de găsit cărticele originale în limba română, dar se pot face copii, astfel încât să poți accesa informațiile. Emblemele sunt replici, dar sunt replici bune. Acolo s-a julit un pic verdele, dar arată bine. Cablu de kilometraj e unul vechi, avea o culoare gălbuie, e fain. Da. Deci na, e greu să o faci în starea asta și sincer, în Germania le poți găsi mai ieftine decât banii care ar trebui să-i bagi într-o restaurare. De aceea trebuie să te gândești bine dacă vrei să o faci. Bineînțeles că dacă ai timp și resursele necesare, este o chestie care poate conferi foarte multă plăcere. Dacă vi-a plăcut și vreți să mai vedeți filmulețe de genul, dați-mi de înțeles și pe curând!